Să auzi că sunt cupluri care de luni de zile nu s-au mai atins în intimitate, cel mai probabil e de luat foarte în serios. Și când aflu că mâine vine acasă, zic, iară vine ăsta acasă. Previzibilul îngroapă, în general, relațiile. Nu vă lăsați, mâncați în timp de obișnuință. În relație se construiește în fiecare zi. Cum? Nu cu gândul la mine, ci cu gândul la celălalt, la noi. Vă salut încă o dată de aici, de pe coasta Amalfi, de unde? Mediterană, frumos? Nu. Suntem pe dealurile Moldovei, tot la Strunga. Într-adevăr, arhitectura combinată între vibe-ul mediteranean și satul românesc. Vinul de astăzi, pe care Strunga a ales să-l pună pe masă și noi să-l și servim o leacă, este Velier. Velier este pentru cei care navighează cu aceeași pasiune ziua de astăzi și amintirea de mâine. Cei care știu să se lase purtați de vânt, dar și cum să-l îmblânzească. Savurează gama de vinuri Velier, o selecție de arome care te poartă prin timp, printr-o mare de trăiri și un ocean de bine, picătură cu picătură. Subiectul de astăzi e un pic mai greu, tocmai de asta am și zis ca briza mării să ne ajute un pic. Pentru că, Teo, în episodul Te iubesc de astăzi m-am gândit așa, despre acel te iubesc, dar nu mai simt nimic. Cam ăsta ar fi titlul sau tema cea mare. Când iubirea s-a stins și doar atașamentul sau frica te mai ține în relație. E un subiect greu. Zic eu că un păhărel de vin, sper să ne urmăriți și din concediu, poate chiar de pe acolo, de pe unde v-am menționat eu mai devreme. Iar dacă nu ați avut un concediu până acum, puteți să-l aveți, începând cu 20 septembrie cu Hello Holidays, un circuit premium și Radu Bălănescu, Mallorca Días de Aventura. Pentru asta nu aveți multe de făcut, doar să lăsați un comentariu aici pe pagina de YouTube. Povestiți-ne acolo despre o vacanță pe care ați trăit-o și încercați să obțineți cât mai multe like-uri. Evident și un subscribe, foarte important, la newsletterul Hello Holidays. Asta vă poate duce în acest circuit premium alături de mine sau Radu Bălănescu. Încă ne disputăm de câteva episoade, vedem cine va învinge până la final. Nu e o luptă. E război. Nu e o luptă, alegeți-mă pe mine. Vă rog, dar vă rog. Adevărat că tu ești mai simpatic, pentru vacanțe decât sunt eu. Adică, dar nu înțeleg de ce Dumnezeu n-a fost corect, știi? Să împartă până și povestea asta de a fi simpatic în mod diferit. Ție să-ți dea mai mult, mie să-mi dea deloc. Nu-i corect. Chipșat, asta a fost sub centură. Ce să mai... Îmi place aici între vinuri, Radu, îmi place între vinuri că curge, cum s-ar zice în cacofonie, că curge bine vorba. Și uite, am pus și un Reels, am aflat că în episodul trecut nu am știut să beau bine din paharul de vin. Eu am apucat paharul așa și mi s-a spus aici de către specialiști că nu așa. Dacă îl încălzești. Da. Îl încălzești și îl lași amprente. Deci cel mai bine, așa este elegant, de picior și înțeleg că tu ai făcut foarte bine, din nou ți-ai luat un 10. Hai să ne băgăm în subiect. Experiența își spune cuvântul, da. Am avut profesori buni. Da. Care m-au învățat să beau cu măsură. Că de-aia zic. Deci ca prostul nu beau. Beau și eu ca un om cult. În spate, dacă cumva auziți ceva, să știți că la Strunga, inclusiv când noi filmăm, oamenii ăștia nu stau deloc precum niște furnicuțe. Așa că dacă mai auziți o bormașină, imaginați-vă că este fix bormașina pe care o auziți într-o sâmbătă de la vecinul vostru cel drag. Și-ți pentru că și noi nervii pe soț pentru bormașina de la vecin. Să știți că și noi dăm aceeași carne pe care și voi o dați în sâmbătă aia. Așa că aveți toată libertatea. Sper că nu ne ascultați în căști și că ne ascultați pe un TV. Teo, ce înseamnă nu mai simt nimic? E o lipsă de iubire sau o amorțire emoțională? Poate fi și. În general, totuși, depinde din gura cui iese acest nu mai simt nimic. Dacă femeia apucă să spună eu nu mai simt nimic când mă uit la tine, cel mai probabil e de luat foarte în serios. Femeia, până ajunge să spună că nu mai simte nimic, ajunge să nu mai simtă nimic multă perioadă. Femeia își testează simțurile.
Femeia este simțuri în general, femeia este mai multă emoție decât rațiune și ea nu își permite să arunce cu niște vorbe de genul nu mai simt nimic decât atunci când e convinsă că nu mai simte nimic. Pentru femeie, nu mai simt nimic poate să însemne vreau să ne despărțim, dar pentru că e atât de dureroasă despărțirea, încearcă să o îmbie, dacă vrei, sau să o înmoaie cu acest eu nu mai simt nimic. Acest nu mai simt nimic cumva mă face să nu mă mai simt vinovată de despărțirea pe care eu o vreau de tine. E un fel de scuză, dacă vrei. Radu, eu nu mai simt nimic. E ca și când, dincolo de puterile mele, eu nu am cum să mai iubesc ceva care mă face să nu mai simt. Deci, din toate punctele de vedere, acest nu mai simt nimic, dacă mă întreb, este o formă frumoasă a unui dezastru emoțional în care noi doi am ajuns. Și cu o scuză la pachet. Dacă vine din gura bărbatului, eu nu mai simt nimic, e posibil să mai avem totuși o șansă. E posibil ca el să se refere mai mult la partea fizică decât la partea de întreg emoțional între noi doi. Și e posibil ca acest eu nu mai simt nimic să fie o situație disperată în care el îți spune am nevoie de tine fizic mai des decât se întâmplă acum. Și adevărul este că în lumea de astăzi în care trăim, să auzi că sunt cupluri care de luni de zile nu s-au mai atins în intimitate, mie îmi sună bizar. Eu nu cred că o iubire se poate întreține numai din cuvinte frumoase, numai din operațional, numai din mers în vacanțe, fără ca noi doi să împlinim această iubire și într-o formă în care trupurile noastre se mai întâlnesc și altfel decât atunci când cărăm împreună o canapea sau eu știu ce obiect de mobilier. E nevoie de această apropiere în intimitate. Acum, psihologii vin cu tot soiul de cifre, cât de des, cât de nedes. Eu zic că e bine să se întâmple. Câtă vreme simțim că se întâmplă și că rezervorul nostru e plin de corpul celuilalt și viceversa, atunci nu e nevoie de vreo matematică. Eu cred că fiecare dintre noi avem o matematică a noastră. Dar e interesant ce se întâmplă. Gândește-te că la începutul relațiilor această poveste ne-a făcut să ne cunoaștem mai bine. Această poveste ne-a făcut să ne înțelegem mai bine. Această poveste ne-a făcut să ne scuzăm mai bine și să ne iertăm mai ușor unul pe altul. În momentul în care ea dispare din cuplul nostru, pe ce mai bazez iertarea? Doar pe înțelegerea celuilalt? Câtă vreme nu există întâlnirea noastră în intimitate, aproape că noi doi nu mai existăm. Că noi doi trebuie să fim un trup comun, cumva. Nu mai există conexiune. Nu mai există conexiune. Trupul ăla comun s-a separat în două trupuri, unul doarme într-un pat, altul doarme în alt pat și da, noi construim, noi putem fi cel mult parteneri, dar noi nu mai suntem în iubire. Da, nu suntem conectați, că până la urmă și iubirea este un rezultat al unei bune conectări a celor doi. Pe toate planurile. Pe toate planurile, da. Pe toate planurile. Deci eu nu mai simt nimic din gura unui bărbat, poate să mai însemne că mai e loc să ne iubim, dar e nevoie poate de mai multă apropiere. Zic eu că pentru bărbat eu nu mai simt nimic, nu-i neapărat finalul. Dar pentru ea, da. Am înțeles. Teo, exact cum ar fi zis și Denise Rifai, urmează întrebarea roșie. Te rog frumos. Cum diferențiem iubirea reală de obișnuință, atașament sau frică de singurătate? O, ce întrebare bună. Ce întrebare bună. Păi, uite, îți dau un caz. Când te simți mai bine acasă, când soțul sau soția ta nu sunt acasă, acesta este un semnal puternic că ai început să fii doar într-o relație de obișnuință și nu într-una de iubire. Te simți bine acasă știind că el e bine acolo unde este și voi doi sunteți bine la distanță. Ok. Voi doi sunteți bine la distanță, nu sunteți certați. El a plecat într-o delegație, ea a plecat cu fetele undeva. Faptul că eu rămasă singură acasă, el rămas singur acasă, noi ne simțim mai bine așa decât atunci când vine, ăsta este un semn că noi doi funcționăm într-o relație de obișnuință, dar nu mai suntem în relația de iubire. În relația de iubire, abia aștepți să vină acasă. Când pleacă, ești tristă, oricât de mult ai vrea să nu fii și oricât de mult ai vrea să te bucuri de timpul lui sau de timpul ei cu
altcineva, mă, ceva îți lipsește, mă, Radu. Ceva îți lipsește. Îți lipsește el sau îți lipsește ea. Sigur că atunci când îți lipsește, te umpli de el sau te umpli de ea cu un telefon, cu o poză, cu un mesaj. Când nu-i mai simt lipsa, nu că nu-i mai simt lipsa, mă bucur că a plecat, mă bucur că stă 7 zile și când aflu că mâine vine acasă, zic, iară vine ăsta acasă sau iară vine asta acasă. Aici noi doi n-avem cum să nu mai fim bine. Un alt semn, poate că nu mă bucur să plece de acasă. Dom'le, dar pleacă de acasă și nu simt strop de dor. Dom'le, strop de dor. Ca și când ar fi plecat, când vine e bine primit. În iubire, când celălalt se duce, dispare din proximitatea mea. Sigur că nu mă alarmez, că iubesc cum se iubește. Dom'le, dar nu pot opri dorul. Începe să-mi fie dor. La noi se întâmplă acasă, de pildă, când Mihai pleacă, nu știu undeva, după 2 ore să-mi dea deja un telefon și zice, de ce mi-e dor de tine, mă, deja? Adică se întâmplă senzația asta de dor, pentru că e normal, Radu. În dinamica noastră s-a schimbat ceva. Noi doi, de obicei, funcționăm împreună. Suntem acasă, plecăm împreună la birou, ne întoarcem acasă, acum tu nu mai ești. Deci începe să-mi fie dor de ce avem noi mai frumos. Deci uite 2 semne. Mă bucur că pleci sau când pleci, mi-e dor de tine. Și așa îmi dau seama, sunt doar 2 semne, sigur că... Bine, sunt 2 perspective, că până la urmă e o linie fină între ce am descris tu și codependență. Odată ce... Da. Atunci când tu pleci, că ai treabă. Așa. Iar viața mea nu poate să funcționeze fără tine. Dar cine a zis asta? Tu n-ai zis asta, eu să fac disclaimer. Tu faci acum o completare, nu disclaimer. O completare. Așa. Acolo este mai degrabă un indicator al unei relații de codependență. Evident că distanța creează apropiere într-un cuplu funcțional, adică efectul elasticului. Da. Odată ce noi punem o distanță între noi pentru o perioadă de timp scurtă, nu 6 ani, se creează acea tensiune și acel dor de care vorbeai tu mai devreme și atunci când ne vedem, ne reconectăm. Acolo unde există conexiune. Pentru varianta de codependență înseamnă că eu nu pot să trăiesc fără tine și tu nu poți să trăiești fără mine. Nu. De fapt, sunt 2 oameni care pot să trăiască, liniștiți, voioși, dar care aleg conștient să fie împreună și prețuiesc împreună timpul petrecut în 2. Corect. Asta e o completare la ceea ce spusesei tu? Da, o altă perspectivă. O altă perspectivă. Și dăm voie să fac o paranteză legat de o altă perspectivă, nu neapărat în subiect, dar fiindcă am ajuns în punctul ăsta în care el pleacă sau ea pleacă, poate că e bine să spunem ceva despre asta. Nu știu dacă ai observat, dar sunt cupluri care nu se înțeleg de nicio culoare când sunt sub același acoperiș. Apoi pleacă el sau pleacă ea. Dragoste mare prin telefon. El dă telefoane peste telefoane, el plecatul sau ea plecata, dau telefoane și își vorbesc foarte, foarte frumos. Și vine întrebarea, dar de ce când suntem împreună nu ne înțelegem așa de bine ca atunci când el sau ea pleacă? Păi nu. Voi nu vă înțelegeți bine împreună. Aici avem de-a face cu o șmecherie, dacă mă întreb pe mine. Cel care pleacă și care de obicei e scandalagiu acasă, dar când pleacă începe să-ți dea numai semne de bine. Acest om, cel mai probabil, stă în relația cu tine dintr-un interes. Poate fi codependența, poate fi financiar, poate fi frică, poate fi orice. Când el se îndepărtează de tine, începe să se poarte frumos de frică ca tu să nu-i pleci, de frică să nu te piardă până el se întoarce acasă. Lasă că atunci când se întoarce acasă, iar devine scandalagiu și când pleacă, iar îți dă o lună de miere în cuvinte. Acesta nu este un comportament normal, încât tu ca soție sau tu ca soț să-ți dorești ca celălalt să plece ca să te mai bucuri și tu de niște dovezi de dragoste. Acelea nu sunt dovezi de dragoste, sunt niște șmecherii conștiente sau subconștiente. De obicei când se întâmplă asta este un interes la mijloc. De acord cu tine. În același timp, prețuim și timpul petrecut singur. E bine să avem timp în afara relației și timp în relație pentru a putea avea grijă și de noi înșine. Cum arată o relație vie versus una în care stăm din inerție? O relație vie, Radu, e plină de surprize.
și plăcute și neplăcute. Surprize, punct. Surprize, punct. Adică, de exemplu, dacă astăzi soțul tău sau soția ta îți schimbă planul după plan, zici că miercuri plecați nu știu unde, după care ea vine cu o idee că nu mai plecați miercuri, că mai bine stați cu copii și plecați vineri și aparent te enervează lucrul ăsta, eu zic bucură-te. Bucură-te că ești într-o dinamică spontană. Bucură-te că ești într-o relație care tot timpul are ceva de comunicat, de împărtășit. Eu acum am dat un exemplu prost. Dar, într-o relație vie, nu prea ai nimic previzibil. În afară de programul nostru că mergem la muncă, restul timpului nu-i ceva neapărat previzibil. Poate în seara asta eu îți propun să ne uităm la film. Tu n-aveai niciun gând să ne uităm la film, dar accepți ideea mea. Poate că ne vine ideea să-l chemăm pe Radu Bălănescu să dăm niște cărți, să jucăm niște cărți. Iarăși nu era programat. Spontanul îți arată cât de vie este relația ta. Previzibilul îți arată cât de pe linie moartă este relația ta. Iar când previzibilul include inclusiv cuvinte previzibile, adică de când intru în casă eu știu cam ce îmi vei spune tu în următoarele 20 de minute, de la cum să-mi pun pantofii, la cum să vin la masă, la cum ți-ai pus hainele la loc sau nu ți le-ai pus, previzibilul îngroapă, în general, relațiile. Sunt foarte multe opinii care spun că e foarte bine să ne cunoaștem între noi, eu să te cunosc pe tine pe de-a întregule, acum nu te cunoști nici tu. Eu mă opun puțin aceste idei. Dacă eu te cunosc pe tine atât de bine, Radu, eu risc să mă plictisesc în timp de tine. Pentru că neuronal eu nu sunt construită să fac față la un zgomot de fond. Încă o dată, tot ce cunoaștem foarte bine, în timp devine un zgomot de fond. Zgomotul de fond, prin definiție, l-aud la început, după care nu-l mai aud, mă obișnuiesc cu el și atât. Da, învăț să-l ignor cumva. Învăț să-l ignor. Și uite cum eu intru în această relație de obișnuință de care spui tu, pentru că ajung să te cunosc foarte bine. Și aici tu, cel care ești cunoscut foarte bine de mine, ai un rol foarte mare. Să mă lași să te cunosc, dar doar în părțile esențiale pentru noi doi. În rest, surprinde-mă. Bine, poți să te cunosc. Stai puțin, că dacă te cunosc nu înseamnă că nu poți să fii spontan, că s-ar putea să cunosc despre tine că ești spontan. Bravo. Și atunci îți dai voie să fii spontan. Nu înseamnă că păstrăm o procedură de adus în relație. Adică vin de 2 ani de zile, intru în casă, mă așez pe canapea. Da. Mă așez și pe fotoliu. Uite, o să dăm niște exemple banale, da, de spontaneitate. Eu o să mă gândesc la niște exemple de spontaneitate a femeii care poate genera o viață vie în familie și poate te gândești și tu la niște exemple de spontaneitate pe care bărbații le pot face pentru o relație vie în familie. Sunt de acord cu tine, doar că eu moderez și nu facem așa. N-ai chef, mă, tu n-ai chef, adică eu înțeleg că vrei să deschidem toate sticlele astea de vin, dar putem să o facem și podcast. Da, știu. Adică doar că, ok, hai să vedem, mie îmi place, doar că mă gândesc acum. Bine, am câteva în cap. Bun, perfect. Uite, eu sunt tipa, da? Și noi doi suntem căsătoriți. Mă duc în oraș și îmi cumpăr o rochie. Frumoasă, aș zice. Nu vin acasă și spun, uite, iubitule, ce mi-am cumpărat. Na. Păi stric tot. Am stricat toată surpriza. Tu o să zici, pune-o pe tine să te văd, eu o pun pe mine și mimez. Mimez că aș fi în locul pentru care rochia aia este predestinată. Da. O pun frumos în garderoba mea, nici că ai văzut-o. Când noi doi mergem la o petrecere, mă îmbrac în ea ca și când o am în garderobă de nu știu când. El se va uita la tine dacă te iubește. Dacă te iubește, observă tot ce-i nou la tine, tot ce-i nou pe tine. E atent la tine. Și va zice, mamă, ce bine arăți, dar de când ai rochia asta? Surprins oarecum. Uite cum l-ai surprins, vezi? Pe când dacă tu vii acasă cu rochia și faci proba cu soțul tău, adică mimezi mersul te miri unde, aici tu nu-l mai surprinzi la fel de tare, doar îl informezi că ți-ai mai luat și tu o altă rochie, ba chiar el se poate gândi, iar a cheltuit asta, frate, pe rochii, Dumnezeule. Nu-i arăta soțului tău tot ce-ți cumperi tu, ci arată-te pe tine în cele cumpărate, ca și când
asta ești tu astăzi. Și este o formă de surprindere care la bărbați prinde foarte bine. Da, e o formă de spontanitate. Că tu să recunoști, Radu, Da. vouă vă place să aveți soții frumoase. Cum, Doamne iartă? Sau iubite frumoase. Și atunci preocuparea asta noastră nu trebuie să fie sub ochii voștri, ci doar sub ochii voștri să apară rezultatul preocupării noastre. Altă surpriză. Eu poate nu gătesc de obicei. Poate la noi în familie, comanda online e cea cu care supraviețuim. Nu? Am dat eu așa pe Instagram și am văzut la un moment dat o rețetă care se face în 15 minute. Și una de asta, cu paste, cu mozzarella, cu ceva ce știu eu că ne place. Și mă apuc să fac ceva ce nu fac de obicei. Și mă apuc și fac pastele alea. Și tu când vii acasă, măi, miroase a busuioc peste tot, Radu. Busuioc verde, că nu punem de la uscat. Da. Ceva proaspăt, adică ceva frumos. Proaspăt și mozzarella aia se întinde și tu mă vezi în bucătărie, sexy mă vezi. Mă vei vedea sexy, căci dacă eu nu-ți gătesc zilnic, când îți gătesc eu devin foarte sexy pentru tine. Da, normal. Da? Și uite cum iarăși te-am surprins. Am cu apă o în gură banală... acum. Cum? Am apă în gură, mă gândesc mai la paste cu mozzarella, busuioc. Îți bate apa în gură, mă. Îmi bate apa în gură. Păi n-ai zis tu așa într-un episod că îți bate apa în gură? Nu, stai, era cu doamna care dădea cu poftă. Da, dar nu am apă în gură, îmi plouă în gură, mă, Radu. Cât să te mai învăț, mă? Asta e expresia, îmi plouă în gură. Bine, mi s-au umezit papilele deoarece gingiile au produs mai multă salivă la cele auzite din partea ta. Așa. Eu știu că lui îi place să bea un pahar de vin seara. Încă o dată, îi place să bea un pahar de vin. Hai 2 pahare, nu e genul ăla care toată ziua ar bea câte ceva. Vorbim de un om care înțelege limitele. El își cumpără, dragul de el, de obicei, vinul. Dar cum ar fi să vină acasă într-o seară cu vinul lui preferat, eu, din partea mea, și să spun, fii atent, am ceva să-ți spun. Poate ai ceva să-i spui de la muncă. Nu ne surprinde-l. Surprinde-l în continuu. Pentru că în momentul în care noi provocăm acest spontan, iubirea noastră crește, Radu, crește. Și fii atent, când apare ceva rău între noi, o ducem mai ușor. Pentru că avem rezervorul plin de bine. Și pentru că avem o conexiune bună. Nu înseamnă că viața e necesar să fie liniară și perfectă, că nu există. Americanul zicea, shit happens every day with no reason, știi? Da, uneori se întâmplă rahaturi în fiecare zi fără vreun motiv anume, că se întâmplă, că e o realitate neutră. Și uite cum poate să surprinde bărbatul. Ai exemple? Da, normal. Hai, te rog, că credeam că ești pălene azi. Nu. Așa am crezut. Iar am luat paharul ăsta, tot așa l-am luat. Deci, se ia de un picioruș și te rog. Că ziceai mai devreme de varianta asta cu, stai puțin că ajungi să o cunoști sau să-l cunoști prea tare pe el. Uite cum te ajută dacă tu îl cunoști pe celălalt foarte bine, dacă vă știți programul unul altuia. Și da, poate că ei îi place să gătească, dar astăzi are și job, are și sală, are și, ce mai are ea de făcut. Și tu știi că ajunge cu o oră mai devreme acasă, dar în același timp ora aia mai devreme e tot o oră târzie. Oprește-te și ia ceva de mâncare fără să-i spui. Da. Vină cu ceva de mâncare, pentru că sunt șanse foarte mari ca ea să zică trebuie să mai și gătesc. Trebuie să mai și gătesc. Nu mai am energie, abia dacă mai am energie să mă demachez să-mi fac un duș. Foarte bun exemplu tău. Vino tu cu mâncarea și salvează-o pe ea de misiunea asta a ei. Și aduci chestia asta. Ori, poți să mai faci altă variantă. Poate să fie un miercuri, poate să fie o joi. Nu trebuie să fie un weekend în care noi ieșim. Ajungeți amândoi un pic mai devreme acasă. Ea se pregătise cu ideea că astăzi voi găti pentru că ajung mai devreme și nu mai comandăm. Nu trebuie să fie în fiecare zi. Dar poți să-i spui, ce mișto e afară. Trage ceva pe tine și hai să mergem să mâncăm în oraș. În România, în continuare, mâncatul în oraș e ieftin. În continuare, da. Bine, să vedem cu măsurile fiscale. Dar în continuare îți permiți. Că nu zic, hai să mâncăm homar. Și îți mai dau eu exemple. Femeii, în general, îi place orice tip de ajutor în gospodărie neașteptat. Adică dacă tu, de exemplu, ai inițiativa de a-ți rearanja hainele în propriul tău dressing, să știi că ea va aprecia. Cele mai multe femei vor aprecia orice sprijin. Noi, femeile, umplem casa. Necerut, cumva. Da, și noi, în general, ne ocupăm de aranjamentul ei. În general, femeia are esteticul ăsta în ea, că de-aia este femeie să se ocupe ca toată lumea să arate bine în camere, să fie totul aranjat. Când bărbatul
de la el, din proprie inițiativă, se propune, se autopropune să își facă acolo un pic în dressing, pentru o femeie este o minune. Măi, sunt lucruri simple, măi, Radu, mă. Da, sunt uite, sau cu florile, că nu iei, mă, flori doar de 1 și 8 martie, te rog eu. Nu. Ia-le spontan, un buchețel, un trandafir, un ce vrei tu. Nu trebuie să fie buchetul ăla cu 600 de trandafiri, de faci rate la bancă să-l cumperi. Da. Nu. E suficient gestul pentru care tu zici, uite, m-am gândit la tine, am trecut pe lângă buchetul ăsta de flori și m-am gândit la tine. Da. Sau iei seara piciorușele în mâinile tale și masează-le puțin. Valabil și pentru ele. Da. Pentru că și ei sunt la fel de obosiți. Poate că o mână pe care o întind, nu sunt masări de profesie, dar o mână pe care o tot plimbi pe spatele lui îl poate ajuta la decontracturi. Să se decontractureze, cum se spune? Cred că ăsta este termenul. Să se relaxeze mușchiul. Da? Oricărui bărbat, mai ales după condus, îi pică foarte bine așa un pic de mângâiere pe spate cu sens terapeutic în care el se relaxează. Ele cu masajul în tălpi, pentru că noi de obicei avem picioarele mai grele și hormonal suntem un pic diferite de voi și acolo întotdeauna este o zonă în care dacă vine masajul ne bucurăm de el. Măi, Radu, sunt atât de simple lucrurile prin care ne surprindem și prin care putem ieși din obișnuință. Obișnuința îți dă oareșcare liniște. Trebuie să admitem lucrul ăsta. Da. E așa un pic predictibilitate. E o predictibilitate și unde e predictibilitate e un pic de liniște. Dar îți dă și neliniștea că parcă nu mai simți ce simțeai. Și atunci întrebarea este, cum țin acest echilibru între liniștea sufletească, în care fiecare din cei doi să nu intre într-o vrie că s-ar putea întâmpla ceva, dar și liniștea aceea că iubirea noastră încă tot crește și crește frumos. O întrebare care... Tot roșie? Asta e un portocaliu. Ok, piersic, așa. E ca ăsta? Nu, că e o culoare frumoasă. E un pic mai închis. Hai să te aud. De ce e atât de greu, Teo, să pleci chiar și atunci când știi că nu mai simți? Ce te ține? Nu știu, copiii, rușinea, speranța... Că habar n-am, că își revine relația. Sau... Ce ne ține acolo? Te țin multe. Oamenii nu pot să plece din relații dure pentru ei, în primul rând din cauza amintirilor frumoase pe care ei le au. Gândește-te că sunt foarte mulți care întârzie separarea trăind din aceste amintiri. Gândește-te că și după ce ei pleacă, când se găsesc singuri, își aduc aminte tot de momentele frumoase petrecute și se înmoaie la inimă și se întorc înapoi în niște relații care nu mai sunt deloc așa cum sunt în amintirile lor. Noi de multe ori rămânem îndrăgostiți doar de omul pe care noi l-am întâlnit, dar nu îl mai iubim pe omul care este astăzi și care nu mai seamănă deloc cu omul pe care noi l-am întâlnit. Deci amintirile sunt primele care ne fac să ne gândim că poate totuși mai este o șansă. Apoi, obișnuința. Tu gândește-te că obișnuința este însăși viața. Tu te-ai obișnuit să bei cafea dimineața. Dacă eu mâine îți spun, Radu, tu de mâine nu mai bei cafea dimineața. O să vezi că o să ai niște dimineți un pic agitate. O să bei un pic de apă, nu-ți tihnește. O să bei un suc, nu-ți tihnește. Parcă nimic nu-ți înlocuiește nenorocita aia de cafea, adică obișnuința ta de o viață. Păi nu poți compara un om cu o cafea. Adică, bun, rău, ești obișnuit să-i vezi ochii în fiecare zi, să-i vezi silueta, să-i vezi, să-i simți mirosul. Nu e ușor să abandonezi o asemenea obișnuință. Apoi te gândești, ce spune lumea? Dom'le, ce spune lumea? Depinde unde mă găsesc. Dacă trăiesc într-un sătuc, să zicem, într-un oraș mai mic, încă lumea spune, încă lumea clevetește. Ai auzit că au divorțat? Doamne, iartă-mă, dar ce băiat bun, dar ce i-o fi trebuit, dar pe cine crede ea că găsește, mă? Iar ea aude. El aude toate vorbele astea. Oricât am spune noi că nu ne deranjează. Radio Șanțul deranjează. Deranjează, măi, pentru că este o intruziune a unor străini în viețile noastre personale, care oricum ne dor. Cine face pasul în afara casei nu-l face de bine, îl face de durere. Și apoi altceva. Frica neputinței de a-mi reface viața. Cred că mulți atârnăm în relații care nu mai funcționează de mult,
Pentru că ne gândim așa, dar cine mă mai ia pe mine cu 2 copii la 45 de ani? Uite câta kilogramele am pe mine, ce pot eu să găsesc mai bun? Atenție, Radu, multe femei rămân în căsnicii cu aceste gânduri. Ei la fel. Cu stimă de sine scăzută cumva. Stimă de sine extrem, extrem de scăzută. Această frică, cum că eu nu mai am cum să-mi împlinesc viața, mă ține captiv într-o viață care nu mai face bine de nu știu cât. Și uite cum ajungem, Radu. Indirect să zici că meriți să trăiești asta, nu? Că meriți să trăiești asta. Sau uite cum ajungem într-o situație ciudată. Nu știu dacă ai observat, dar sunt foarte mulți oameni care trăiesc împreună și nu se iubesc și foarte mulți oameni care se iubesc, dar trăiesc separat. Adică sunt oameni care simt sentimente pentru alții, dar de frică, de ce spune societatea, de orice, nu fac pasul spre adevărata iubire și rămân sub acoperiș, sub un acoperiș unde nu mai e iubire. De ce? Din frică, din obișnuință, din ce spune lumea, din dacă nu o să meargă totuși asta și tot așa. Ok. Îți mulțumesc pentru răspuns. Foarte fain. Acum e o întrebare, că vorbim și de corp. Stai să iau o gură de vin. Fii atent. Într-un mod corect. Urmărește-mă. Hopa, încep să fiu o nobilă a vinului. Și după te apuci și tu printre alți oameni care țin paharul așa, să le zice alo. Halo, nu așa. Dar fii atent că mi s-a spus că pot să-l fac și așa. Stai, că nu, asta sau poți să-l lași și pe masă și să-i faci așa. Domnii de la Strunga, eu nu știu, eu aici E din încheietură. Data viitoare, zic. Eu cu răspunsurile. Că tot despre corp vorbim, corpul tău v-a învățat cum să masterizeze vinul. Cum se simte? Ce-ai zis, masterizeze? Da, adică să devii un maestru. Ah! Cum se simte în corpul tău o relație în care nu mai ești conectat? Ți-am zis că e subiect greu. Gol. Adică eco. Corpul. Când nu mai ești conectată într-o relație, se simte în voce, Radu. Ce se simte în voce. Eu îi simt pe oamenii care nu mai iubesc și nu mai sunt iubiți din vocile lor în sălile mele de curs. Și le spun destul de brutal și plâng instant. Pentru că tot omul de pe planeta asta tânjește să iubească și să fie iubit. Vocile oamenilor care nu mai simt nimic pentru nimeni și care nici ei nu se mai simt iubiți de către alții, sună a resemnare. Cam așa. Bun găsit, Radu. Îmi face mare plăcere să fiu azi aici. Da, viața mea e una normală. Simți? Vocea mea știi ce-ți spune pe dedesubt, indiferent ce-ți spune la suprafață? Eu nu mai cred că ceva bun se mai poate întâmpla în viața mea. Cumva o resemnare de aia, o capitulare. Da. Este o lipsă de speranță. Așa se simte un corp care nu mai iubește. Gol de speranță, gol de bucurie, gol de proiecții viitoare, greu de tristețe, greu de îndepărtare de la naturalul lui. Un om care nu mai iubește, nu-și mai trăiește propriul natural. Dumnezeu ne-a născut cu acest natural unic de a iubi. Aceasta este una din misiunile noastre pe viață. Și trăim în relații, trăim conectați, nici de cum. Păi cum îți explici că un om care este singur, de obicei are măcar un cățel sau o pisică? Măi, undeva noi trebuie să dăm iubire și să o primim. Să trăim într-un soi de relație. Exact. Hai că să trăim în relații. Pe lângă treaba asta, era un film foarte vechi, super bun pe tema asta, cu un tip care a naufragiat pe o insulă, îmi scapă numele, de până la urmă și-a găsit o minge de volei pe care a denumit-o Wilson. Noi mai avem treaba asta, că eu beau vin. Nu mai avem, nu? Nu mai avem. Adică filmăm și aia, liniștiți. Pe vin lăutari, nebunie totală. Bine, de asta voiam să verific. Ideea e că cât timp stătuse el naufragiat acolo, pot să scriu oamenii în comentarii dacă știu titlul filmului, că mie îmi scapă acum. Ești pălene, ți-am zis. La reținut titluri de filme
Contextul rețin, titlul nu. Așa. Ideea e că timp de un an de zile ca omul ăsta să nu nebunească, să nu ia razna, a avut un dialog cu această minge de volei Wilson. Aha, ok, a care era discutat cu brandul mingea. Wilson, știi? Și scria Wilson. Da. Și a discutat cu mingea. Și atunci când a pierdut mingea, a suferit. Deci nu avea cu cine altcineva să creeze o relație. Da. Că asta e foarte isteț gagiul ăsta. Apropo de asta, întâlnim oameni, de obicei bătrâni. Mi-e o milă de ei, de cei mai mulți dintre ei, pentru că bătrânețea are de multe ori o soartă tristă. De a nu mai fi util nimănui, nici măcar copiilor, de a fi mai degrabă povară decât util. Și, în general, noi oamenii, oricât de mult iubim, ne îndepărtăm de tot ce înseamnă povară, inclusiv de ai noștri. Ne îndepărtăm. Nu ne îndepărtăm sufletește, dar nu mai suntem atât de vioi în aceste relații. Nu mai avem o frecvență zilnică în care o sun pe mama, îl sun pe tata, că ei sunt acum la nivelul de probleme. Și numai gândul că îl sun pe mama, o sun pe mama sau îl sun pe tata, deja mă pune în conexiune directă cu problema. Dacă eu mai am și o viață agitată, zic, hai că poate nu o sun acum, că acum deja sunt și eu plină de probleme. Oamenii ăștia au o replică dureroasă. N-am cu cine să vorbesc, mamă. Pe mine nu mă sună nimeni. Eu nu prea am cu cine să vorbesc. Dacă asta înseamnă bătrânețea, cred că niciunul dintre noi nu vrem să o prindem în felul ăsta. Pentru că e dur. După ce că ești neputincios, după ce că n-ai pe nimeni lângă tine, să ajungi să mai și spui că n-ai cu cine să vorbești. Câtă vreme ai telefoane mobile, ai WhatsApp, ai de toate, asta este dur. Și acum eu vin cu un sfat, care firește că nu o să umple sufletele acestor oameni părăsiți de vorbe. Există un Sfânt Părinte care spune așa: vorbiți și cuvântul, doar vorbiți. Apropo de mingea ta. Vorbiți și cu ploaia, doar vorbiți. Puneți cu voce ca și când i-ați povesti fiicei dumneavoastră, fiului dumneavoastră. Ce este important de înțeles de aici este să nu provoc vocea doar în gând. Când provoc vocea doar în gând, acolo risc să mă smintesc, risc să-mi dau starea peste cap, că tu ai tot spus, mintea ne minte, risc să produc gânduri repetitive. Care este definiția stresului? Gând negativ repetitiv. Asta înseamnă stres pe scurt. Îmi intră o idee în cap, sunt bolnavă, dau un exemplu, și îmi tot vine repetitiv, sunt bolnavă, sunt bolnavă, sunt bolnavă, sunt bolnavă. Tu n-ai nimic de făcut, poate ești pensionar și zici, sunt foarte stresat. Tu ca nepot nu înțelegi. Păi stai mă un pic, ești pensionar, n-ai treabă. Pentru că are un gând repetitiv. Tocmai de-aia spun, pune în voce sunt bolnavă, e mult mai sănătos decât să pui în minte acest gând și o să vezi că spunându-l, vorba Sfinților Părinți, se pierde ca vântul, se duce. Și începi să decompresezi corpul, mintea și să le însănătoșești. Acum. Iar voi, dragi copii, dacă aveți părinți, nu uitați că tot acolo ajungeți. Singuri, neputincioși, mai puțin utili și fără cineva cu care să vorbiți. În completarea a ceea ce zici, e ceva ce e prost înțeles în România, din păcate, și anume ideea de azil de bătrâni e văzut pentru că nu există prea multe azile de bătrâni care chiar să te primească. În schimb, putem să vedem în anumite filme de pe la Hollywood, de pe Netflix, de pe unde se mai uită oamenii la filme, niște azile de la super mișto, cu piscină, cu seri de șah, cu muzică live. Sunt în România chiar așa. Asta zic. Asta ar trebui făcut, Asta da. Una dintre, uite, o idee de business care poate să fie pentru că vrem, nu vrem, tot îmbătrânim, un loc în care zici, cum adică mă duc la azil? Bă, da, dacă mă uit la ideea de azil ca la un spital... Din care ies doar știm noi cum. Da, din care ies cu picioarele în față, evident că nu o să vreau să mă duc acolo. Însă dacă eu mă duc la un... Într-o comunitate, cu oameni de vârsta mea, cu îngrijitori reali care să-mi ofere... Cu subiecte de vârsta mea. Cu subiecte de vârsta mea, cu tabieturi, cu încărcătură, cu animație, cu absolut tot ceea ce înseamnă bătrânețe frumos făcută,
cu oameni care să mă îngrijească dacă am vreo dizabilitate sau ceva ce nu mai îmi permite. Oricum ar pentru fi, că văd Radu. o grămadă de bătrâni care stau singuri în apartamente și cărora le e greu să-și facă niște cumpărături, cărora pentru ei a merge până la un banal Lidl e o luptă. Știi? Radu, Bă, ca să nu mai existe asta. oricâte piscine ar avea un azil, un bătrân dus acolo și chiar copilul, dacă îi plătește acest azil, comunitate, de lux, el tot va avea senzația de abandon. Păi nu, Piscina acolo... și comunitatea nu-ți dau iubirea pe care și tu vizitat. aștepți din partea celor pe care i-ai crescut. Și vizitat și luat acasă, adică mă refer, aia face atunci când nu este cu copiii, pentru că copiii poate sunt plecați din țară sau poate au joburi sau au o familia lor întemeiată. Nu, poți să stai o lună și acasă la copilul tău, dar tu nu să te muți cu copilul tău în casă. Da. Că nu, poate nu-s cazurile alea. Dar pentru alea izolate decât să fie bătrânica care să stea singurică la televizor, să se tot uite la televizor singurică, să sune cineva. În cazul ăla ar fi mult mai potrivit în a merge într-o direcție Poate de genul. merită să facem la un moment dat un subiect numai în jurul acestor oameni absolut minunați, care nu se găsesc. Că să accepți vârsta în neputință, eu nu pot să știu cum e, sincer nici nu-mi doresc să aflu curând, dar pot să-mi imaginez că bine n-are cum să fie. Da, e un subiect. Scrieți în comentarii dacă vreți să facem subiectul ăsta, că e necesar să ne documentăm un pic mai bine pe el. Acum, e o întrebare pe care, de final așa, cu care... Am ajuns la final deja? Am ajuns și la final. Timpul trece, deși îmi zici că-s plictisit. Ești plictisit, Dar întrebarea pe care vreau să o adresez și ție și publicului, e o întrebare care pe mine m-a ajutat. Eu nu mai răspund dacă adresez pe mine, adresez și mie ție, sau... așa a fost și ție și publicului. Și cum ți-ar răspunde ție E o întrebare publicul? la care dacă îți vine un răspuns poți să-l oferi, dacă nu poți să o încadrezi la o întrebare la care să reflecteze. Tu poți să răspunzi, publicul nu are vocea să răspundă, mai degrabă reflectează avantaj asupra asta. eu. Uite, da. Și o întrebare care pe mine m-a ajutat în unele contexte în relație. Și anume, ce ai face diferit dacă ai ști că relația asta nu mai are mâine? Azi noapte am visat că al meu bărbat a plecat de acasă. Nu pot să-ți spun de ce subconștientul mi-a dat acest vis. M-am trezit într-o panică fantastică de dimineață. Bineînțeles că dormea liniștit în pat. Și am sărit odată așa pe el și l-am iubit. Și el un pic uimit, că nu-i dau eu atâta iubire dimineața. Eu dimineața îmi dau mie foarte multă ca să mă trezesc, știi? Și zice, mi-ar plăcea mai multe dimineți regimul ăsta, tratamentul ăsta, să-l am în mai multe dimineți. Uite, poate că asta aș face diferit. Aș fi cu mult mai atentă la omul pe care îl iubesc. Noi toți avem nevoi. Tu spui foarte bine lucrul ăsta. Dar noi toți suntem mai atenți la nevoile noastre decât la nevoile celuilalt. Cumva ne e și la îndemână. Apoi, să împlinesc nevoia ta, Radu, e cu efort la mine, pe când să-mi împlinești tu nevoia mea, e cu pălene la mine, e pe primitele aici. Dacă noi am ști că nu mai este un mâine, eu cred că aș schimba foarte multe din lucrurile care astăzi îl deranjează. Și cu care tot insist că poate nu o să-l mai deranjeze, ceea ce nu e un mecanism bun, să tot picătura chinezească când omul îți spune odată, îți spune de 2 ori, îți spune de 3 ori, băi, nu mai face asta, că nu mă simt bine, îmi face rău. Dacă un om îți spune odată că nu-i place ceva, încearcă să întrebi lucrul ăsta până n-ajungi să știi că mâine este ultima ta zi împreună cu el. Ce frumos! În nota asta încheiem episodul ăsta un pic mai așezat. Ne-a luat și un pic de melancolie, de la vin, de la locul ăsta. Ne mai... și subiectul de așa natură. Păi tu vii cu subiectele, omule, poți să vii cu... hai să vorbim despre altceva. Știu, următorul episod va fi un pic mai pe energie. Da. Am ales tema asta pentru că să știi că am citit în comentarii și cumva nici nu prea e prin spațiu public. Încerc pe cât posibil când aleg temele să venim cu câte ceva diferit. E foarte bine că faci asta. Altfel, eu aș vrea să stabilim o concluzie. Concluzia este, oameni buni,
nu vă lăsați mâncați în timp de obișnuință. Nu deveniți leneși în relație. Lenea se transformă și în lene sufletească. Lenea sufletească este aceea în care știu ce ar trebui să fac eu pentru celălalt, dar nu prea am chef acum, las că fac mâine. Acest cu las că fac mâine, ușor ne duce într-o zonă în care, 1, nu mai facem, 2, celălalt se prinde că nu o să facem niciodată, 3, nevoile încep să nu mai fie împlinite, 4, intrăm într-o obișnuință în care fiecare face ce poate să facă, adică mai nimic, și 5, cum o ajuta Dumnezeu? Nu! În relație se construiește în fiecare zi. Cum? Nu cu gândul la mine, ci cu gândul la celălalt, la noi. Și atunci când îmi spun lasă că fac mâine, pavez un drum către resemnare. Exact. Dar nici gând să vă gândiți voi, lasă că las mâine un comentariu pentru vacanța Mallorca Días de Aventura, că iar nu o să o prindeți. Fix acum, când se termină, lăsați un comentariu aici cu o vacanță în care ați fost. Încercați să luați cât mai multe like-uri, dați și subscribe pe newsletterul Hello Holidays. Nu tăiați pe asta, că e mișto așa când te bâlbâi. Așa. Și o să mergeți cu mine în Mallorca Días de Aventura. Asta se taie. Și o să mergeți cu mine? Eu zic așa. Nu zici nimic. Nu mai zici nimic. Se termină bateria la omul ăla. Hai să voteze. Nu votează nimeni nimic. Nu se votează, s-a votat. Haide, Radu, haide, acceptă provocarea. Nu există. Votați cu cine vreți să mergeți. Eu refuz să mă bag la chestia asta atât timp cât eu mi-am pus deja în calendar. N-au ce să mai Haide, Radu, hai să votăm. Se termină bateria la omul ăla să mergem. Te rog eu frumos să-mi faceți semne acolo. E doar de acum de zici că aterizează avionul. Uite, așa e. Nu, te rog, nu. Deci se întrerupe. Ce să mai încolo și încoace? Lăsați un comentariu astăzi ca să mergeți mâine în Mallorca cu cine? Cu mine. Vă pup. Pa!